sunt egal proporțional cu instinctul de a lovi brutal. Când toți mă tratează ca un animal, mă simt vânat, filat de oameni infami. Acționez ca și un câine turbat când te-ai încumetat să mă tratezi ca pe un zero barat. Ating și sparg coade sensibile în diferite moduri, deși ție ți se par penibile. Am atâtea zile că te zbor cu tot cu pile. Rimele mele se măsoară în tone, nu în chile. Experiența de viață pot să o transcriu în metri de file, cu cuvinte grele ca și un cat pe șenile. Pofi și dulce ca somnul sau un fricoșător ca coșmarul, sunt și bun și rău, implicit rău când te atinge ceea ce nu e al tău. Tactici mentale le degajezi pe căile tale neuronale, spintecător de doctrină, hornar pentru inimă, înțepător ca și sabia de schirimă, iscusit și calculat ca orice schemă, turbat ca și leu în arenă, mereu gata să te sar din schemă, normal sau dement, simplu sau impertinent, bun de rugă și de fugă, niciodată pentru alții slugă. Pot fi ca și o muche de cuțit, orgolios și nesimțit, pot fi trist sau fericit, bineînțeles am un motiv. Pot fi vocea ta din cap, iar când te faci de ca tendem să pui mâna pe ștrean, la minte sunt întunecat ca văduva neagră, dau cuvinte grele, rima mea e sacră. Pot fi potop, dar și ce senin, pot să-ți provoc durere, dar și să-ți o alin. La minte sunt dezasamblabili de la normalitate, când mulți pun preț doar pe cantitate și nu dau doi bani pe calitate. Când te simt ca și un ghimpe în coaste, țari în spate când mă apar de la cale din motive penibile. Fac rău că te-ai cam învățat cu binele. Pot fi și diavol cu caracter de înger ce iese din abis cu capul spre cer. Pot fi și un biscuit de mizerie ca să te induc în eroare, să-ți bieri mira de oroare. Pot fi o necesitate sau o teroare, pot să aduc în viață și întuneric și soare. Pot fi fără scrupule, dar și fără onoare, piedică sau ajutor când sufletul îți moare. La minte pot fi moale sau tare, dar niciodată cu capul greu și de moravuri ușoare. Pot și chiar pot să fiu plin de devotament pentru dorința de a fi independent. Te pot manipula psihic, e cert că pot să fac să-mi plece sau să fiu indiferent. Pot avea și dorința de înțelegere sau să-ți spun la revedere. Pot să ajut fără să cer nimic în schimb. Pot să cer ajutor fără să fac în schimb nimic. 1000 de fețe, un singur nemernic, un caracter înșelător ca la loz în plic. Pot fi și rezistent ca și un zepelin sau depresiv căzând de declin. Pot fi gingaș ca și un trandafir sau un pungător ca și un spin. Te pot face să te îndrăgostești, dar și să mă urăști. Te pot face mic sau să crești, te pot face turbat și să muncești, sau să te fac să crezi că meriți doar să ceșești. Bagă la cap, fraiere, am setat impedanțele să reintegreze pe toate difuzoarele. Pot fi și un simplu procesor sau un dublu cu adopt, acolo la toate astea pot fi utilizator sau un tipul dirijor. Pot să retrag tot ce-am zis, să reneg tot ce-am scris, dar e cam greu de ucis acest complex vis al unui copil născut din ură și abis. Ține minte, dau și bit pentru toți cei care se cred în fața mea, munte sau pis. Îi controlez tactic ca și un hard disk și fac treaba până la sfârșit.